Atunci când avem de-a face cu o micoză, și anume o tinea, la nivelul piciorului se numește tinea pedis, în fapt apar acele leziuni exfoliate, roșii, la nivel plantar, adică pe talpă sau între degete. Este o leziune cu un diagnostic clinic, este frecventă în sezonul estival, atunci când avem umiditate și intrăm în contact cu o serie de factori externi, adică de micoze din mediul extern, mergem la piscină, frecventăm mai multe spații aglomerate și ne expunem acestui risc. Avem nevoie, așa cum spuneam, de diagnosticul corect al medicului dermatolog, ce va decide asupra tratamentului. Adesea ne descurcăm cu tratament local, uneori, pentru unele cazuri, avem nevoie de a iniția tratament oral sistemic. Este o leziune care se vindecă complet și fără semne reziduale.